Așa. Așadar, pornim tema pentru clasa 6-a, să avem ce scris aici. Și spunem... Testul 2, de la pagina 157, geometrie. Geometrie face, da? Într-o... Geometrie, da. Testul 2, de la 157. Test 2, de la 157. 1. Desenați două puncte distincte A și B. Construiți cu o linie punctată semidreapta, închisă în A. Două puncte distincte A și B. Și B. Acum, construiți cu o linie punctată semidreapta AB, de la Cliștiu. Și cu o linie continuă segmentul AB. De semidreapta. Semidreapta AB cu o linie punctată, închisă în A. Și cu o linie continuă, segmentul AB. Davide, ești tu? Sau îl faci, domnul profesor? Nu, el mai dirigează. Ce înseamnă semidreapta AB? Stai, îți spui încă o dată problema. Da. Deci, să se construiască două puncte A și B. N-am pus. Da? A și B, două puncte. Semidreapta AB. Care pleacă din A, B. Și merge... Și B nu e închis nimic. Semidreapta, adică pleacă din A și merge până la infinit. Punctată. Și trece prin B, da? Deci, da, trece. Uite, da. Uite, am da, se mi-e dreapta, B, punctată, să o facem. Și-a făcut. Se duce și dincolo de A? Nu. Sigur, zis, da? Da, că a zis că da. E închisă. Se mi-e dreapta, B. Asta este? Se mi-e dreapta, B, dacă am zis-o așa. Așa, da. Da? Se mi-e dreapta, B. Da. Sau deschisă, tot atât de bine, putea să fi fost... scris așa A, B, și atunci nu mai luam și pe A. Prelungeați acolo. Da? Deci acum, așa ca să fie clar, pun în felul ăsta și înseamnă semidreapta închisă. Închisă în A. Și cu o linie continuă, segmentul AB. Uite, am să-l pun deasupra. A? Segmentul A. Ce înseamnă? B. Ce înseamnă asta, copii? Ce segment? De la... plec de la A, pleacă din A, și se oprește în B. Și fix acolo se oprește. Deci, dacă este segment închis, scriem așa, A, B, da? Și dacă e segment deschis în A și închis în B, iată, asta e scrierea, sau segment, să spunem, închis în A și deschis în B, iată, așa înțeleg. De segment închis la capete, inclusiv capetele, deschis în A, închis în B, închis în A și deschis în B, da? Stabiliți valoarea de adevăr a propozițiilor. A mic. Deci valoarea... De adevăr a propozițiilor. Semidreapta AB... Semidreapta AB, care pleacă din A. Deci A, B. Pleacă din A. Deci pleacă din A. Semidreapta AB. Da, nu trebuie să, numai să scrie, domnul profesor. AB, închis în A. Zicem dacă e adevărat sau fals. Deci AB, închis în A. Dacă este egal cu AB, închis în B. Și în B, paranteză rotundă. Și în A, paranteză rotundă. Așa. Așa, da. Așa. Dacă asta e tot una. Adevărat sau fals, trebuie să spun. Păi, dacă este închis în A, asta înseamnă că merge din col. Pleacă din A și se duce. Pleacă din A și se duce tot încolo spre B, dar recunde și pe B. Dar dacă începe din B, asta înseamnă că de la B în A încolo, nu? Păi, urmărește. Dacă e tot una, vă întreabă. Nu. De ce nu? Pentru că... Dacă e A închis, demonstrativ. Să facem demonstrativ. Da. Prin desen. Da. David, tu ce părere ai? Tu ce părere ai, David? Sunt egale. Tu zici că e adevărat. Ea zice că e fals. Bun. De ce este adevărat la tine atunci? Eu m-am gândit pe desen cu ajutor. Ar scrie A închis. Și ca să văd aici, am punctul A și punctul B. Ce înseamnă prima scriere? A, B. Hai să o desenăm cu o culoare. Adică cu o culoare și gândesc cu altă culoare. Adică pleacă din A. Pleacă din A și se duce și după B. Și se continuă după da. B. Se duce și după B? Păi s-a oprit. Semidreapta ar fi fost așa.
Dar AB, așa scris, am insistat mai sus, eu am insistat și am spus, parcă am anticipat asta. Păi e închisă. Deci pleacă din A. Pleacă din A, adică e închisă în A. Da, adică ea și punctul A. Ea și punctul A, da? Da. Inclusiv A. Merge. Și se duce încolo? Nu, se închide în B. Nu, nu se închide. Nu ea și B. Nu, adică... Nu, adică merge după. Uitați așa, până acolo. Atât este. Alegeți. Ajunge în B, dar nu-l ia pe B. Fără B. Se apropie de B, ia pe toate punctele de lângă B, dar fără B. Și el nu le-a. După aia o să scriu pe B ca... De desutan, să scriu din nou, tot așa, A, B, tot atât, la aceeași distanță. Și acum, cu alte culoare... Pleacă din B. Nu. Sau adică tot din A pleacă, tot din A pleacă, dar fără să le-a pe A. Fără să le-a pe A, uitați-vă, nu-l atinge pe A. Nu-l atinge, merge, dar... Și se duce în B și se oprește, ia uitați-vă. E tot una? Adevărat sau fals? Nu, e fals. Da, bine. Eu zic că este același lucru. Eu spun că este fals, deoarece... Adică aici, aici, Davide, punctele astea sunt și aici. Astea sunt toate la altele. Păi nu, Davide, uite, pe B-ul ia. Și aici al ia în al doilea. Și unul de jos este. Deci în asta de sus, au este și B-ul nu-i. Și în asta de jos, au nu este și B-ul este. Au nu este și B-ul este. Nu-i tot una. Deci sunt diferite pentru că aici este închis în A, îl ia pe A, în prima variantă, nu? Îl ia pe A, dar nu îl ia pe B. Uitați-vă la scriere, e foarte important. Îl ia pe B, dar nu îl ia pe A. Dar nu îl ia pe A. Deci fals. Deci asta spune că este adevărat, nu. Este fals. Fals. Așa trebuie să pun. Da, și motivă de ce. Aici spune în dreptul său. Punctul A face față, face parte din mulțime. Da? A este luat aici și suficient aici se spune că B nu este, și A nu este luat în partea ta. Când ajungești pe B, când după B nu-i paranteza. Păi, că nu pune așa, Cristina. Dacă spuneam A, B așa. Atunci, da, te duceai. Așa mă duceam, că nu, nu opresc aici. Ai înțeles? Deci nu-i rotund, atenție, nu trebuie. Atenție la scriere, dar e uite la domnul profesor. Da? Deci scrierea așa asta presupune că le iau pe din A și trec prin B și tot mă duc. Nu mai opresc. Asta e semi-dreaptă. Da? Semi-dreaptă. Semi-dreaptă. Aici, aici este segment. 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 Păi îi luat ce A, îi luat ce B. Deci e limitat. Capetele sunt luate. Semi-dreaptă. Închisă, că e luat A, semidreaptă deschisă, segment închis la capete, segment închis la dreapta, deschis la stânga, da? Și segment închis în stânga, deschis la dreapta. Așa trebuie văzut. Ca să fie clasă. Asta era A. B. B. Asta ai pentru profesie. Semidreapta AB. B. Semidreapta AB. AB, da. AB. La, în A. În A paranteză rotundă. Așa. Dacă asta este egală. Nu. Reunită cu semidreapta BA. Dacă este egală AB. Cu BA. Da. Deschid așa, rotundă. Acolo. Așa. Da. Dacă este egal, AB. AB. Haideți să vedem acum ca și formulare, dacă da, înțeleg. Da. Păi semidreapta se înseamnă că începe din punctul A. Dar ia uite ce paranteză are. Și, păi da. Îl ia pe A? Da. Nu. Nu îl ia pe A. Da. Păi este dreaptă, mamă. Hai de semidreaptă. Uite, uite la scriere atunci, că poate n-am zis bine. Asta așa cu AB și cu paranteză. Păi atunci cum se numește, domnul profesor? Nu-i semidreaptă ce ați spus, că da. AB. Păi atunci... Semidreaptă, dar și asta e semidreaptă. Păi da. Păi și una ia punctul și unul nu ia punctul. Semidreapta asta alea și pe A, pleacă din A și duce prin B și tot se duce, nu? Iată Daria. Deci în clipa asta avem punctul A și respectiv B. Am să scriu pe o culoare pe semidreapta AB. Uite așa, asta este. Dacă
Semi dreapta AB. Copiii, ce e important ca și scrierii să înțelege și ei. Da? Semi dreapta AB și cealaltă, Davide, e semi dreapta BA. Dedesubt tot scriu. BA. Da, atenție, BA este așa. BA. Întrebarea. AB. Împreună cu BA fac dreapta AB? Da. Adevărat sau fals? Adevărat. Sigur? Da, pentru că una dintre ele îl am pe A și nu îl am pe B, dar în cealaltă îl am pe B și pe A, adică ambele puncte sunt și reuniunea înseamnă că luăm cât un element din fiecare, deci toate elementele sunt. Sigur că da. Deci în A, în AB plec de la A și toate punctele, inclusiv pe B, în BA plec la B și inclusiv punctele aslate. Pe verde se află AU. E drept că pe roșu nu se află AU. Dar pe verde se află AU. Iar pe B, B-ul se află în roșu. Și când reunim, punem la un loc verdele și cu roșu, acoperă toată zona. Trebuia, e vina mea, trebuia să zic semidreaptă închisă în A și semidreaptă deschisă în A. Și atunci înțelegem exact cum e notarea. Ca ei se obișnuiască cu formularea, domnul profesor matematic, limbajul matematic. Da. Asta era semidreapta deschisă. Semidreapta deschisă în A. Reunit cu semidreapta deschisă de A, dacă e egal cu AB. Da. Cu dreapta AB. Ca și... Da, da, da. Pronunțăm să înțelegem. De semidreapta deschisă în A, împreună semidreapta AB deschisă în A, împreună cu semidreapta BA deschisă în B. Dacă e egal cu dreapta AB, așa se, ca și cum a notat un profesor pe treabă, așa se traduce matematic. Adevărat sau fals? Adevărat. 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 Da? Adevărat, da. Deci este adevărat, pentru că asta, împreună cu asta fată, se vede față. Nu trebuie să facă desemnul, că trebuie să zic adevărat sau fals și nu? Să obișnuiască cu... Da, dar și trebuie să facă desemnul. Deci trebuie să facă desemnul pentru următorul motiv, ca să vizualizăm asta. Să înțeleagă asta, exact. Da, să vizualizeze și să înțeleagă că, de fapt, s-a acoperit. Iată cum aș mai detacta. Pe semidreapta AB, deci pe semidreapta A, B, așa, B-ul aparține semidreptei AB. B-ul aparține semidreptei AB. Deschise. Da, semidreptei deschise A, B, în A. Aici, AU, aparține semidreptei deschise B, A. Și la reuniune, atunci rezultă că semidreapta deschisă AB, semidreapta deschisă în A, reunită cu semidreapta deschisă BA în B, egal, în condițiile astea, după desenul și văzut și desenul, după ceea ce am scris aici, egal cu AB, egal cu partea dreapta AB. Nu am nimic lăsat. Mi-a acoperit. Ne obișnim un pic cu limbajul matematic. Ce? Segmentul AB. Segmentul AB. Da, spune-mi închis, deschis. Segmentul închis. Segment închis la ambele capete. Da. Segment închis, AB. Așa segmentul AB, da. Da. Așa. Mai puțin elementele A și B. Minus mulțimea formată din punctele A și B. Dacă este egal cu segmentul deschis AB. A și B. Segmentul deschis, doamne. Deschis, da. Deschis și în A și în B. Da, am zis bine. Segmentul închis în paranteze pătrate, segmentul deschis în paranteze rotunde. Păi segmentul AB este același. Nu spun să facem o... A și B. Da, deci înseamnă ce? Facem segmentul AB. Da, și punem A și B. Și noi trebuie să spunem că fără punctele AB, adică începând undeva după punctul AB. Adică dăm de punctul ăsta deoparte. Da, dă pe A deoparte și pe B deoparte. Dacă și să egal. Fie egal, da, adevărat. Adevărat. Dar nu se deschis dacă ești ciuntit capetele, da? Punctele la capăt. Deci adevărat. Deci adevărat asta. D. Segmentul închis AB.
AB. Intersecta cu segmentul deschis AB. Segmentul deschis AB. Segmentul închis AB, intersectat cu segmentul deschis AB, dacă este egal cu mulțimea elementelor urmate din punctele A și B. Da. Segmentul AB îl conține pe A și pe B și reuniunea lor și segmentul închis segmentul deschis AB nu îl conține pe A și pe B. Asta înseamnă că ar fi mulțimea vidă, nu A și B. Corect. Deci fals. Deci aici e mulțimea vidă? Da. E fals. Propoziția că e fals. Hai să mai vedem o dată. Spuneți că asta e mulțime vidă? Nu, e AB deschis. Pentru că segmentul ăsta deschis, segmentul deschis, se află în segmentul închis. Închis. Da, da, nu, adică... Nu dă punctele AB, vrea să zică, dar tu te-ai spunea greșit, ai zis mulțimea vidă. Nu, egal segmentul AB. Nu, am zis că reuniunea lor de mulțimea vidă. Păi, dar și intersecție. Intersecție. Intersecția deci, lor de mulțime vidă. Nu e adevărat. Intersecția lor este chiar segmentul AB. Deschis AB. Uite, aici să ne amintim. Dacă am mulțimea mare și reuniunea e chiar segmentul închis AB. Care e formată din elementele 2, 3, 4 și 7 și B e egal cu mulțimea formată din 3, 4 din 3, 4 deci și fac intersecția, cât face atunci? 34. A intersectat cu B e egal cu 34. Așa și noi aici. Câtă vreme segmentul deschis este submulțime a segmentului închis, segmentul deschis, este toate punctele astea. Exact, da, pentru că o să fie închis, o să fie alb în comun acel la segment. Deci, închisul este mai mare, are și capete. Și acum când zic segmentul închis, intersectat, cu segmentul deschis, face cine aici la intersecție? Segmentul face? Închis. Segmentul, segmentul deschis. A, deschis. Deci rezultatul este egal cu segmentul AB. Deschis. Și ce înseamnă segmentul deschis AB? Da. Segmentul deschis AB egal doar cu punctele A și B? Acum e adevărat? Sau fals afirmația, ca propoziția? E matematic. Falsă, cu toată hotărârea. Din avion se ridică fals. Da. Aici înțeleg toate punctele de la A la B, fără capete, să fie egal cu capetele. Exact. Cum să fie egal cu capetele? Că capătul de aici nu se află în mulțimea asta. Da. Nici cealaltă, nici vorbă. Dar aici sunt încă multe elemente. Toate de la A până la B. Sunt foarte multe elemente. Mulțimea asta, când două mulțimi sunt egale? Când au aceleași elemente. Și aici, aici avem foarte multe elemente, o infinitate, de la A până la B, că, uite cât sunt multe, o infinitate. Iar din coace am două. Le-am pe cele care nu le-am din partea asta. Deci, e nici vorbă să fie egalitatea acestor două mulțimi. Deci, e fals. Da. Bun, 3, de la pagina 157, 3-a. Da. În ipoteză, de ABCD pătrat. Da. A, B, C, D, pătrat. Pătrat. Da. Segmente, de desenat un pătrat, segmentele AC, segmentul închis AC și segmentul închis BD. Așa, desenăm un pătrat. Segmentul închis AC și segmentul închis BD. Diagonalele. A, B, C, D. Segmentul închis. A, B, AC. AC, închis. Desenatul ăsta, dacă așa avea. Să-l vedem. Da, faceți-l cu altul. Așa. Segmentul închis BD. Și BD. Care sunt diagonalele. Segmentul închis, da. Așa. Apoi dați două exemple de amic, drepte paralele. Amic, drepte paralele. Două exemple.
Ce înseamnă drept paralel? Că de la prelungit nu se mai întâlnesc. Ia să vedem dacă... Uitați-vă un pic la desenul domn profesor, sau cum vreți. Și să vedem care sunt... La geometrie e important să desenați repede. Ca să nu trebuie timpul, să nu trebuie pierdeți explicații, în general, păi pe care le dă profesorul. Ca să fie paralele... Două drepte paralele. CB... CB cu... DA. Cu DA, corect. DA. Și încă una? AB cu DC. Bravo. AB, deci la așa este și AB, paralelă cu, cu cine? Cu CD și tot atât de bine, AD, dar el... A, care are două drepte paralele? A dat AB cu... CB, nu BC... BC cu? Cu AD. Cu AD. AD cu BC. Da, cu. BC cu AD. Și la B, drepte concurente. B. Drepte. Concurente. Vedeți dacă știu ce înseamnă. Concurente. Concurente, știi ce înseamnă? Nu congruente, concurente. Știi ce înseamnă? Păi paralele nu s-au întâlnit. Și concurente ce înseamnă? Da. Da. Adică A, BD și AC. AC cu BD. AC cu BD. AC. Se intersectează cu BD, da. Și egal cu, într-un punct, O. Da, bun. Mai este BC cu BD. BC, BC cu? Cu? BD, nu? Cu BD, corect. Cu BD. Corect. BC cu BD în B. În punctul B. Da. Păi așa o să fiu mai mult. Păi, normal că sunt. Da. Voi zic mai două, dar dați mai mult. Intersectează BD. Ea cu mulțimea formată din punctul B. Deci trebuie să avem un punct comun. AD, AC și AC. AD și AC. Da, AD cu DG. AD cu DG. DG. Da. Și AC cu și AC cu BD. Unde? Corect. Da. Unde sunt suficiente. 4, de la pagina 157. Desenați A, B, C și D, astfel încât C este pe semidreapta deschisă AB. A, B, C și D, astfel A, încât. B, C și D, așa încât. C aparține semidreptei deschise AB. Deschise A? B. B, da. B aparține semidreptei deschise CD. AB deschisă, am zis așa. La capăt. N-am zis mai întâmplă, așa. Bun. B aparține semidreptei deschise CD. Ai zis semidreapta deschisă? Nu deschisă N-a. Deschisă AB. Și N-a și B. Așa, cum ați notat, e bine. De bine semidreapta. Segmentul. Segmentul, pardon. E așa, segmentul e deschis. Da? Da. Așa. B aparține segmentului deschis CD. C. D. AB egal cu 4 cm. AB egal cu 4 cm. CB egal cu 1 cm. CD egal cu 1 cm. Și CD egal 4 cm. CD egal cu 4 cm. În concluzie, să aflăm lungimile segmentelor. AC. Acolo ce-a scris sub celul ăla. Care? D aparține segmentului CD. C aparține segmentului AB deschis. C aparține la AB. Ăla de jos. D aparține segmentului. De, nu poate fi idealul CD, al CB poate. D aparține segment. B aparține. B. B, domn profesor. B aparține segmentului CD. Și AB egal de 4 cm. CB egal cu 1 cm. CD 4. Aflat lungimele segmentelor. AC. AC egal cu cine? Da, BD. Segmentul chis, da? Lungimea segmentelor. AC egal. Nu-i bine. Da. Că dacă scriu segmentul, e mulțimea punctelor. Da. Mai și atunci îi lăsăm așa AC, AC, BD și AD. AC egal cu cine? BC egal cu cine? BD, BD. BD cu cine și? AD. AD egal cu semn de întrebare. Observăm că e vorba de 4 puncte ABCD. Păi mai trebuie să desenăm. Știi că C este în mijloc aparține lui AB și CB va fi un centimetru, adică C va fi pe poziția 3, pentru fel. Am pe A și pe B mai întâi. A și B. Luat-o unitate din măsură, că aveți 4 la AB. Da. Deci AB cât este? AB e 4 centimetri, da?
Bun. Am lăsat așa că nu știu când ne poziționez. Pentru început, 4 cm am luat. Și acum știm că CB-ul este pe AB. CB-ul este 1 cm. CB. Dar știm că C, AB este 4 cm. Deci trebuie să împărțim în 4, domnul profesor, asta vă zice. Da, adică CA fiind un fel pe 3 cm. Uite, mă, s-a făcut așa. Așa, da. Și ce ar fi pe al treia liniuță, adică al treilea centimetru? Aici trebuie să fie ce? Sau... Trebuie să punem din partea. Ce-o? Da. Păi uite, ce spui? Și în primul rând spune ce de egal cu un centimetru. Și spune că e pe interiorul segmentului. Da? Spune că e pe interiorul lui AB, nu zice că e după. Pe A și cu B. Bine, am da, trebuie să fii atentă. B-ul e pe CD. Și CD e egal cu 4 cm. Și CD e 4. Adică știm că CD, CB este în centimetru și mai desenăm după B încă 3 cm. Așa, încă 3. 1, 2, 3. D. Aici este D-ul. Da. Și iată că am... Făcut figura. Făcut figura. Și acum AC-ul cât este? Păi AC-ul a 3 cm. E răspuns. A. C egal cu 3 cm. Da, mai departe. BD-ul o să fie tot 3. Și AD-ul va fi 4 cu 5. 4 cu? 4 cu. AD-ul e 4. 4 cu 3. 4 cu 3. 3, 7 cm. Da? 4 cu 3. Și egal cu 7 cm. Gata, am terminat cu geometria. Și acum să vedem la... Oprim fișierul? Da, da, da.